în acest episod din Print Mafia. Deci grupul nostru de la Rubix este un grup plin de prieteni, într-un fel. E bine? Da. Noi ne distrăm foarte tare la birou. Alina! Uite și vină cu a... Ne ducem că avem meeting. O să aibă primele propuneri de nume pentru reality show-ul nostru. Imprimări și printări. Se cer Ipex Print, se ne Hai că mi se prăjește creierul. The very short and more. Rubix a luat naștere acum, cred că 6 sau 7 ani. E prima inițiativă antreprenorială serioasă pe care am realizat-o. Cristian dorea să fie stăpân pe procesul de producție, în sensul că el mai avusese ceva înainte, un mic business, de care depindea foarte mult de alții și atunci el a zis că vrea să fie el stăpân de la concept până la punerea lui în practică, până la produsul finit care să ajungă la client. Și într-o zi, când s-a dus la cumpărături în mall și nu a găsit exact tricourile cu printurile pe care și le dorea, s-a gândit că de ce nu am putea să facem și noi tricouri personalizate. Și de aici s-a născut Rubix. Merge secundele. Merge secundele. Mi-a venit ideea stând la o bere cu niște prieteni, chiar așa e povestea, vorbind de tricouri, să le facem, am zis eu cum ar fi dacă aș face eu chestia, aș face eu tricou, pentru că eram nemulțumit de ceea ce primești în piață, de ceea ce poți să cumperi din pacte de retail. Am achiziționat utilajele și ne-am făcut sediul într-o cameră de aproximativ 35 de metri pătrați, care era lângă garajul lui Alex, aka Ciu, aka bunicul. Care simți tu că e funcția ta socială în echipă, nu neapărat doar business-wise? Aoleu. O să fiu sincer cu tine și cu voi. Nu sunt cea mai sociabilă persoană din firma asta, clar. Dar în general, îmi place să stau cu oameni, îmi place să glumesc, îmi place să fiu acolo cu toată lumea, dar nu sunt genul care să se arunce capul înainte de o chestie sau să facă prostii sau chestii de genul ăsta, știi? Sunt destul de cu minte, ca să zic așa. Alina! Nu, păi te și vină cu a... Păi nu, că sunt doar de cu ăla, nu trebuie să faci nimic, nimănui. Nu trebuie să alegi pe nimeni, azi. Când vine, Da. Da. Așa. Ce v-a făcut să vă doriți un canal de YouTube? Bună întrebare. Băi, nu cred că e chestia asta că e la modă. Adică suntem chiar amuzanți. Adică de ce să fim modești? Chiar suntem amuzanți și când stăm și ne adunăm toți să vezi în team building-ul sau chestii, chiar suntem amuzanți și avem o grămadă de glume foarte proaste, dar și foarte bune câteodată. Ce e most likely să se întâmple într-un team building și cum arată un team building?
ce most likely se întâmplă, probabil să lovească Gabi cu capul de ceva. Asta e 100%, nu cap pe nicio îndoială. Sau să jupă ceva. În fiecare tip de s-a întâmplat ceva. Ba și-a luat un deget, ba a dat cu capul de o poliță de la o chiuvetă. Se întâmplă ceva sigur cu el. E super nebun, deci e plin de viață, ce au energie fantastică, deci nu înțeleg. Bine, acum s-a și lăsat de fumat, de când s-a lăsat de fumat de la începutul anului, nu știu, pe care de 10 ori mai multă energie. Cel puțin în luna decembrie nu l-ai prins, dar veneam fiecare dimineață la 8 dimineața țipând cu o energie incredibilă, deci tare, te motivează. Deci grupul nostru de la Rubix este un grup plin de prieteni într-un fel, pentru că suntem ca o familie. Și suntem destul de, zic eu, destul de unici, destul de omogeni, destul de mișto și destul de funny, nu destul de funny, foarte funny, încât cred că ar merita să vadă și alții. Îmi doresc să vadă și alții că în spatele produsului care ajunge prin curier sau este livrat undeva sau este primit undeva, în spate sunt niște oameni care respiră, care gândesc, care glumesc, chiar sunt niște oameni în spate. Mi se pare că fiecare moment memorabil e fiecare om care s-a angajat aici. Pentru că fiecare om care s-a angajat aici, automat și-a schimbat viața. Eu zic în bine. Zic în bine pentru că oamenii au rămas. Asta mi se pare momente memorabile. Memorabil a fost și cel mai mare tricou, că da, Rubix deține cel mai mare tricou din lume. 100 de metri înălțime, 80 de lățime și la un moment super memorabil. Le ține pentru România recordul ăsta, ceea ce e foarte mișto. Cum s-a întâmplat treaba asta cu tricoul? Am fost mințit timp de 2 săptămâni în care eu nu știam unde pleacă Duba, eu nu știam unde pleacă fiecare om, că mai plecau 1-2 ore, mai plecau 1-3 ore, mai se întorceau, mai așa. Mulți prieteni care la fel mă mințeau, toată lumea m-a mințit. Mulțumesc colegilor mei, mulțumesc prietenilor mei, mulțumesc mamei mele, care și mama m-a mințit, toți m-au mințit. Dar mi-am dat seama în momentul ăla că minciuna poate să aibă și picioare mai lungi decât scurte, pentru că a fost foarte drăguț. S-au pus toți colegii și prietenii cap la cap și au făcut un tricou de 100 de metri înălțime, 80 de lățime, mai înalt ca Intercontinentalul, care e 77 de metri înălțime, 2 km de ață, muncit 2 săptămâni în fiecare zi. Și m-au legat de ziua mea de 3 mai, m-au legat la ochi, m-au plimbat o oră jumătate cu mașina prin București, am ținut minte drumul până undeva prin Rahova. Ce ai crezut? Ce ai crezut atunci când te-au legat? Ce ai crezut când te-au legat? Mă gândeam că e un... Da, fiind ziua mea, mă gândeam că mă duc undeva să fac un cadou, o surpriză. Că na, prost nu sunt. Și am ajuns la Clinceni, la Aeroclubul Român. Și acolo mi-au scos blindfold-ul fix când trebuia să semnez actele de sărit parașuta. Și m-au suit în avion, m-au parașutat. Când am ajuns jos am avut șoc. Șoc la modul... Șoc, nu. Șoc la modul a fost primul moment în viața mea în care nu puteam să mai vorbesc. Adică fizic voiam să zic mulțumesc, apreciez, vă iubesc, voiam să mă exprim și nu puteam să mă exprim. Primul moment în viața mea în care am tremurat de fericire și de stres, nu pot să-mi dau seama ce mi-au fost mixed feelings. Noi ne distrăm foarte tare la birou și câteodată îmi pare rău că alții n-au ocazia să vadă lucrul ăsta. Știi? Adică să se vadă că se poate și altfel, că la birou poate să fie și amuzant și poate, de ce nu, să fim un exemplu. Grisa? Da? Mă duc să iau material pentru pijamale. Dacă aveți nevoie de ceva, mă sunați. Ok. Bye. Bye. Mergem să luăm materiale de pijama, că nu știu dacă s-a auzit prima dată. Material din care să facem pijamale. Ăsta e super bolidul meu. Pentru că cu super bolidul Rubix pleacă băieții. Măi, nu pune pe capotă! Nu știu dacă știi, dar având în vedere că contentul ăsta o să fie pe YouTube, nu ai voie să folosești în video content care are copyright. Știu. Ceea ce înseamnă că atunci când filmăm, nu poate nimeni să asculte muzică. Asta știu. Asta ar putea fi o problemă jos. Așa. Neapărat la... Putem pune și noi muzică royalty free.
la parte. Și de aici luăm material de pijamale. Nu știu cum se numește și ce gramaj are, dar știu unde e poziționat și vă arăt. 95 cu 5? 95 cu 5, cred că a zis, da. Unul negru și unul gri. Ia vezi, mă. Cel negru poate să fie mai mare, balotul, mai greu. That's what she said. Care e chestia cu materialul ăsta? El e tubular. Adică are o lățime foarte mare, dată de 2 ori, așa se construiește în jurul tubului. Și pe ăsta îl duc la fruitpresă. Avem deja modelul făcut și facem mărimile. Mulțumesc frumos! Bun, gata, am terminat cu materialul. O luăm frumos pe fundeni. That's what she said. Și ne ducem înapoi la birou. Sper să ajungă și Rădulescu și Adi la timp, că ei plecați cu altă treabă, ne povestesc ei ce fac. Ne ducem că avem meeting. Vrem să hotărâm ce facem cu tot materialul ăsta de-l filmăm, dacă ne facem vedete, dacă ajungem la Hollywood ceva și dacă da, sub ce denumire. Și le hotărâm pe toate acum că ne întoarcem. Suntem an direct, suntem an direct. Ne-am întâlnit această seară mirobolantă de 30 ianuarie 2020 sau 2020 pentru a stabili numele reality show-ului pe care voi îl veți viziona. Voi începe prin descrierea cămășii mele. Colegul nostru Adrian o să aibă primele propuneri de nume pentru reality show-ul nostru. Lasă scot hârtiile. Primul nume la care m-am gândit eu, o persoană fizică, ar fi creatorii prietenuși. Eu m-am gândit Aceea. la niște desene, gen viața cu lui. Și m-am gândit viața la Urbix. Pe de la luat propunerea lui Zândit. Ei, eu am 3 propuneri, dintre care 2 au Urbix în tip. Păi ce facem? Ca Abi? Pui Abi în titlul său. O să zic acum propunerile mele. Primul se va numi, prima propunere este PP, Partidul Printului. Interesant. Al doilea, tricouri și alte alea, că în principiu va fi despre tricouri și de multe alte alea. Gen t-shirt and more. Așa, și al treilea mi se pare super simpatic și mi se pare așa, se va numi Rubix, 2 puncte, verișori and more. Irina, Ia. hai. Toarnă tot. Game of Prince. Bun. Casa del Prince sau Casa de Rubix. Ok. Printland. Interesant asta, Printland. Print Planet. Nu. Insula imprimării totale. 2 hours later. Secretele imprimării. Nu. Secretele printurilor. Imprimări și printări. Nu. Apex Print. One eternity later. Print și opulență. Nu. Nu. Da. Eu am o singură propunere și m-am gândit și la un hashtag. PrintFam. Pentru comunitatea de printeri care o să se alăture acestei mișcări. Și m-am gândit la un singur nume, bazându-mă exact pe chestia aia pe care am menționat-o, că aș vrea să mă duc cu treaba asta în direcția aia de show, să sune official. Și atunci m-am gândit la Print Mafia. Că sună cool. Și asta este propunerea mea și pe asta mă duc all-in, puteți să luați aceștia cerceii mei, numai lăsați-le în pace! Bun, deci eu am 4 propuneri, una apoi prostă ca alta, dar nicio problemă. Decât. Pe care? Dar nu am zis ca să se înțeleagă. Prima este imprimatorii, care n-are niciun sens. Scamatorii din primul. Exact. Tricourile noastre n-au scame. Rubix și echipa fantastică. E Rubix, e echipa fantastică. Sau imprimăm tot ce găsim. E bună asta. După cum puteți vedea, titlul este deja pe ecranul dumneavoastră, așa că l-am hotărât. Noi nu știm care e, dar voi știți! Avem un titlu! Hei,
Hei dragilor, tocmai ați urmărit un episod din reality show-ul nostru. Dacă v-a plăcut și sunt sigură că v-a plăcut, apăsați pe butonul roșu din dreapta jos și dați-ne subscribe. Și foarte, foarte important, apăsați și pe clopoțel ca să știți când apare următorul episod. Iar în final, pentru tricouri și altele, intrați pe ruvix.ro. V-am pupat!